Înainte de pauza de publicitate, am stat de vorbă cu ministrul educației Sorin Câmpeanu. Acesta a făcut anumite precizări referitoare la reluarea cursurilor începând cu data de 5 mai. Vrem să știm acum ce părere au și elevii despre modificările propuse de ministrul educației, așa că stăm de vorbă chiar acum cu Rareș Voi, cu președintele Consiliului Elevilor. Salut, Rareș! Bună dimineața! În primul rând, Rareș, știu că voi v-ați împotrivit acestei vacanțe atât de lungi, da? O lună aproape fără cursuri. Cum sunt elevii acum? Care este starea lor de spirit? Da, așa e. La început, asta a fost chestia pe care am avut-o, pentru că am considerat că după o lună de școală în format fizic, a institui o lună întreagă de vacanță părea a fi un nonsens. Am crezut la acel moment că elevii își vor ieși din ritm, că își vor întrerupe, de fapt, ritmul de învățare și, din păcate, s-a dovedit că în cele mai multe cazuri așa a și fost. Acum, firește că pentru elevii grasele terminale, care vor avea examene în următoarele două luni, aceste două săptămâni, această punte de două săptămâni nu a fost vacanță, ci a avut loc ore online. Și noi credem, am observat că acest lucru i-a ajutat pe acești elevi să rămână în ritmul de la școală, să rămână în ritmul de învățare și suntem bucuroși că am reușit să obținem măcar acest lucru. Acum, legat de ceea ce spunea domnul ministru Câmpeanu privind întoarcerea la școală, firește că la început, în luna februarie, de fapt, noi am pledat pentru întoarcerea la școală în format fizic, pentru începerea semestrului de informat fizic și ne-am bucurat să vedem că asta s-a întâmplat. Acum întrebarea este dacă suntem oare sau nu pregătiți pentru întoarcerea la școală a tuturor elevilor în format fizic la acest moment și aș avansa cumva o întrebare și pare că domnul ministru nu mai este aici, legat de implementarea și de fapt respectarea măsurilor de siguranță în școli. Adică am spus încă de la momentul în care s-au închis școlile acum 3 săptămâni, dacă nu mă înșel, pentru această vacanță prelungită, am atras atenția asupra faptului că în școli, în unele cazuri, din păcate, nu se respectă măsurile de siguranță, pentru că nu există o entitate anume care să monitorizeze respectarea acestor măsuri. Și asta pare la derapaje foarte, foarte grave. La ce măsuri faci referire, Rareș? Despre ce măsuri e vorba? Inclusiv la purtarea măștii de protecție, inclusiv la păstrarea distanței fizice, adică sunt lucruri elementare pe care toți știm că trebuie să le respectăm, însă din nou în care unele unități de învățământ, pentru că am făcut o raportare pe tema aceasta la vreo 3 săptămâni după ce a început școala în semestrul al doilea și au fost trei pe care ne-au spus că în școala lor nu se respectă măsurile întru totul și nu e nerealist să avem astfel de așteptări că ne putem întoarce la școală în format fizic cu toții, un lucru pe care ni-l dorim și o decizie pe care o salutăm de altfel, dacă nu sunt monitorizate dacă nu e monitorizată respectarea acestor măsuri. Și încă un lucru pe care aș vrea să-l punctez e legat de modul în care se vor întoarce efectiv elevii la școală. Adică până la școală, orice elev are un drum de parcurs și asta e îndeosebi mai greu pentru elevii care fac naveta. La acest moment există o problemă foarte, foarte mare cu asigurarea gratuității transportului elevilor navetiști, care dacă nu va fi rezolvată în următoarea săptămână, atunci lucrurile vor sta foarte, foarte rău pentru acești elevi și nu vor putea să vină la școală pentru că mulți dintre ei nu își permit. Deci, salutăm decizia Ministerului Educației de a redeschide școlile, însă avem câteva semne de întrebare sau câteva lucruri asupra care vrem să atragem atenția, pentru că e important ca lucrurile să fie făcute ca la carte, ca să fim toți în siguranță, în fond. Da. Cum ți s-ar părea măsura aceea ca toți elevii să fie testați atunci când intră în școală? Înțeleg că acele teste non-invazive nu sunt, mă rog, acreditate, aprobate, nu sunt sigure. Da, da. Da, n-aș putea să emit firește o opinie pe tema asta, că nu sunt bun expert în domeniu. Ce știu este că la începutul semestrului al doilea au fost distribuite în școli foarte multe teste din acestea, așa zis, invazive, acele teste rapide. Antigen, care sunt mai eficiente decât testele cu salivă din ce a generat datele, dar care nu au fost folosite. Acum, din punctul meu de vedere... Păi nu au fost folosite pentru că nu avea cine cumva, nu, să facă aceste teste. E nevoie de un personal calificat care să facă testarea, nu?
Pe de o parte, da, cu siguranță, și mai era în același timp și această reticență din partea părinților. Acum, propunerea pe care noi am înaintat-o Ministerului Educației, că în început semestru al doilea, având în vedere faptul că necesarul de medici școlari și de asistenți de medicină școlară e undeva de 5 ori mai mare decât disponibil din sistem de la acest moment, am propus Ministerului Educației și Ministerului Sănătății să disloce cadre medicale din DSP-uri sau de unde le pot disloca pentru a face această testare în școli. Pentru că, de facto, dacă e să facem așa, să ne întoarcem cronologic în acest an școlar, vedem că în noiembrie, decembrie, toți ne doream și voiam cu ardoare să avem astfel de teste în școli și acum că le avem, ne poticnim în cine le administrează, cum se administrează, să ne bucurăm că le avem și să avem încredere în medicii și asistentele care sunt în școli și care le pot administra, pentru că doar așa putem ține școlile deschise. Adică nu cred că e mai convenabil pentru vreun părinte sau pentru vreun elev să plătească acele teste PCR din buzunarul propriu. Adică aceste teste rapide sunt gratuite, sunt disponibile în școli și pot reprezenta un mijloc foarte, foarte bun de a limita răspândirea virusului în școală. Rareș Voicu, mulțumim tare mult pentru toate aceste precizări și mult succes! Mulțumesc!